Bun, am pregătit experimentul foto prin care vom reuși să aflăm unghiurile la care apar reflexii în aparatul foto, de fapt în obiectivul lui. După cum se vede acum, filmez deja telefonul care este atașat la aparatul foto, la zenit, împreună cu obiectivul, iar acum filmăm display-ul telefonului, care la rândul lui, el este pe modul de înregistrare. Acum înregistrează de 17 minute. Bun, pentru experiment am printat un raportor pentru a afla unghiurile oarecum la care încep să se producă reflexiile în aparatul foto. De asemenea, am măsurat distanța de la lentila de ieșire a obiectivului până la suprafața exterioară a acestui parasolar. Practic este un parasolar. Și am constatat că este de aproximativ 1 cm,4 mm. Deci, dacă vă uitați, am poziționat rigla, de fapt capătul exterior al obiectivului, la 1,4 cm. De asemenea, am poziționat rigla, după cum se vede, ca să înceapă de la linia de bază a raportorului. Deci astfel ne-am asigurat că unghiurile sunt precise, sau cum vor fi măsurate va fi destul de precis, oarecum. Da, deci cam acesta o să fie experimentul. O să folosesc acest aparat foto cu care filmez acum pentru a genera reflexii. O să folosesc LED-ul telefonului și mă voi plimba prin fața obiectivului, filmând cu aparatul care e atașat deja la cameră, și voi marca care sunt unghiurile. Cam asta este. Ok. Bun, începem efectiv experimentul cu lumina. Deci folosim telefonul, așa, l-am poziționat aproximativ unde este de făcut deja focusul, deci unde focalizează deja ceea ce filmăm, ceea ce este filmat. Deja vedem o rază aici. Da, mișc telefonul și deja se vede ceva că se mișcă. Acum suntem undeva la un unghi de aproximativ 67 de grade. Aproximativ, în stânga cadrului. Avansăm. Bun, deja observăm că la acest unghi apar deja reflexiile din partea dreaptă, deși sursa de lumină încă nu se vede. Acum suntem la un unghi de aproximativ 75 de grade, 75-76 de grade. Avansăm, avansăm, avansăm. Lumina intră în cadru cam pe la 78-89 de grade. Deci mai târziu. Bun. Mergem cu telefonul, ne plimbăm prin fața aparatului. Acel cerc este de la ocularul pe care îl filmează telefonul mobil, deci îl ignorăm. Ignorăm. Observăm că reflexiile dispar, ies din cadru cam aici, deci la aproximativ. De fapt, ne uităm la acea reflexie mov. Este pe aici din cadru, deși sursa de lumină încă se vede. Deci este o mică problemă de aliniere a lentilelor din interiorul obiectivului. Din cauza asta, când am intrat din stânga, lumina LED-ului nu se vedea, dar se vedeau reflexiile, iar acum se vede lumina LED-ului, dar de exemplu acum nu se mai văd reflexiile. Cea de-a doua reflexie, pe care o vedeți ca un cerculeț, nu este din lentila aparatului foto, este din pricina telefonului mobil, ok, cu care filmez. Deci, acele surse de lumină care ne interesau, cea cu MOV, dispar, deși sursa luminii este încă în cadru. Ele dispar pe la aproximativ 100...
203 grade, iar sursa luminii dispare pe la aproximativ 105-106 grade. Adică nu se mai vede sursa luminii. Ok. Cam acesta a fost experimentul. Deci avem o problemă de aliniere, într-adevăr, dar nu se putea ca reflexia la care ne referim în fotografie, care față de orizontală, stânga-dreapta, era undeva, să zicem, cam pe aici, pe orizontală, deci clar, sursa de lumină trebuia să fie clară în cadru, indiscutabil. Deci nu putem vorbi despre o reflexie. Nici circulară. Iar problema cu varianta cu o reflexie circulară nu s-ar fi putut realiza din simplu motiv pentru că nu este orientată către centrul lentilei, deci nu are nicio treabă cu centrul lentilei și nici reflexia de pe roata bicicletei nu are cum să fie responsabilă sau vinovată pentru că nu este suficient de intensă și nu are nici unghiul potrivit ca să genereze acea reflexie. Deci am demonstrat că nu prea poate fi vorba de o reflexie sau de o lumină care să genereze un arc de cerc și atât de intens, care nu are legătură cu o reflexie interioară a lentilei, ci cu o posibilă sursă, nu are cum să fie din afara cadrului. Cam acesta este experimentul. Ok. Bun.